ședința trecută. Eu cred că suntem într-o gravă eroare de interpretare a actelor și a ceea ce aveți în față. Deci aceste documente au rezultat ca urmare a unei proceduri făcute pe o legislație aflată în vigoare. În contract nu se regăsesc decât valorile rezultate din procedura de licitație. Este obligație să trecem în contract ceea ce a rezultat din procedură. Ceea ce vom face noi ulterior în execuție, asta este problema noastră. În contract și în ofertă există elemente de cost care pot vedea întotdeauna valoarea care ne-o dorim pentru ceea ce vrem să obținem. Adică vrem să avem un iluminat festiv special cu artificii, cu tot felul de efecte și alte minuni, le putem încadra în prețurile unitare care se regăsesc în ofertă. Atâta cablu, atâta ai steluța, atâta ai figura nu știu care, atâta ai nu știu ce instalație curgătoare și strop de ploaie și de soare și alte cele. Toate astea pot fi alcătuite dacă dumneavoastră sau un ales de-a dumneavoastră amator și specialist pe iluminat se implică și atunci din instalațiile care le avem, care ați văzut, au costat foarte mult când ne-am procurat în 2008. După aceea, cu acele instalații și echipamente, am făcut ce am putut anii următori, dar tot cu mai puțin bani. Nu pentru că n-am vrut să fie frumos, pentru că am avut parte din instalații achiziționate. Anul ăsta facem din aceleași instalații ceea ce doriți dumneavoastră cu banii care îi doriți. Atunci, puneți ca în cazul acestui contract, furnizorul și cu omul care este ales de dumneavoastră, specialist în efecte luminoase, să facă de banii care îi doriți dumneavoastră. Contractul fiind acoperitor.